fac altceva decât să-și consume și mai mult energia. Trăim trendul, cum îl numesc eu, al ciupercilor. Doamna terapeut, este adevărat că totuși există posibilitatea ca specialistul, dacă nu e ce trebuie, să-ți facă mai mult rău? Da, în următoarea sau în următoarele relații te vei vindeca, dar asta nu înseamnă că trebuie să o faci imediat. Care sunt motivele pentru care ele se pierd pe drum? Să spun un secret, nu știe ce vrea. Femeia știe ce nu vrea. Eu vin acum și îți expun o presiune a societății cu o voce clară care spune așa: Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Mădălin Dumitru și alături de Denisa Florea vă prezentăm episodul 2 din emisiunea Renașterea Femeii. Așa cum v-am promis, astăzi vorbim despre acele femei care vor să se vindece, citesc, caută, încearcă metode și totuși se simt mai confuze, mai blocate, mai obosite ca înainte, iar în acest episod vorbim despre de ce vindecarea nu funcționează atunci când nu are structură și de ce ordinea pașilor nu este opțională. Bună seara, Denisa! Bună seara, Mădălin! Uite, azi 28 decembrie, mâine, poimâine facem Revelionul, da. Nu? Și tu unde ești? Eu sunt în Bosnia. Ești în Bosnia, vai! Cu ce ocazie ești în Bosnia? În Bosnia, în primul rând, pentru sufletul meu. Okay. Acolo este cea mai mare și veche piramidă din lume, piramida Soarelui, și am oferit șansa și femeilor dornice să poată să experimenteze altfel această trecere în noul an și țin acolo un retreat pentru femei. Îți doresc succes! Să le spunem oamenilor de la bun început că episodul 2, vom vorbi în episodul 2 despre de ce se simt pierdute femeile sau se împotmolesc în procesul de vindecare, structura etapizată a procesului și avem 4 subcategorii pe care noi le vom dezbate și anume prima subcategorie, lipsa educației legată de funcționarea lor în viziunea holistică, este cauza ce duce la confuzie în multitudinea de informații existente. Sub capitolul 2, cum ne vindecăm fără să ne împrăștiem. 3, varianta care funcționează folosită timp de mulți ani, 13, pe care ți-ai validat-o, iar cu siguranță ai feedback-ul de la foarte multe femei, poate că mii de femei, și o putem numi ca vindecare tematică. Iar în ultima parte a acestei emisiuni vorbim despre ordinea, nu se alege aleatoriu, ci este impusă. Perfect. Mă bucur că ești de acord cu mine. Păi eu le-am propus. Mă bucur că tu le-ai propus și că ești de acord cu mine. Lipsa educației despre funcționarea femeii în viziunea holistică. De ce informația multă, fără structură, creează mai multă confuzie decât claritate? Femeile, în momentul în care pornesc în procesul de vindecare, nu o fac de plăcere. O fac de nevoie, o fac de durere, o fac din disperare. Și deși necesari acești factori, pentru că altfel, din păcate, s-ar amâna procesul sau nu s-ar face deloc, pur și simplu n-au cum să păstreze centrarea și cum să zic, partea asta de stabilitate. Și femeile la disperare ar face orice. Chiar acum am pe cineva în lucru, o femeie care a venit la mine cu câteva luni înainte, fix cu insomnii, din cauza anumitor situații, a ajuns să somatizeze și nu mai poate dormi. Și nu-i de joacă, pentru că, efectiv, dacă nu te odihnești, nu ești funcțional. Și absolut orice ar face, a făcut, lucrurile au funcționat, adică s-a remediat o perioadă și acum cumva e un regres. Și femeile de regulă, când încep să fac și ar face de toate și de multe ori faptul că se împrăștie, cum spun eu,
nu fac altceva decât să-și consume și mai mult energia. Dar ce înseamnă să se împrăștie? Adică să luăm specific. Noi acum trăim într-o perioadă în care nu că este rău faptul că există multă informație, este un început că de undeva trebuia să începem. Ideea este că trăim trendul, cum îl numesc eu, al ciupercilor. Al ciupercilor? Exact, după ploaie. Și anume, din păcate, sunt foarte multe informații, unele mai valide, altele mai puțin valide, sunt foarte multe oferte în piață, oameni cu experiență sau mai puțină experiență, care vin cu fel de soluții, cu cele 3 reguli ca să, 3 pași înspre. Aceste lucruri nu funcționează. Nu, pentru doar că în 3 pași nu rezolvăm repede? Nu putem noi să rezolvăm în 3 pași ce s-a format poate în 30-50 de ani, nu mai punem la socoteală și tot bagajul transgenerațional cu care venim. Și atunci, aceste lucruri, practic, n-au cum să funcționeze și duc femeia într-o disperare, pentru că face și nu funcționează. Și cu fiecare eșec, acea disperare crește și acea senzație că nu o să reușesc este și mai mare. Și atunci, automat, nu numai că nu ajută, încurcă. Deci, nu 3 pași, nu 5 reguli spre, nu știu, orice altă formulă dintre asta de marketing. Cu alte cuvinte, nu orice ciupercă este comestibilă. Da, unele pot fi Otrăvitoare. de-a dreptul otrăvitoare. Și nu doar să te țină pe loc, dar să... Da, cunosc cazuri în care practic a dezechilibrat. Mă întreba la un moment dat în culisele unui eveniment TEDx la care am participat ca speaker, mă întreba prezentatorul, îmi spunea: doamna terapeut, este adevărat că totuși există posibilitatea ca specialistul, dacă nu e ce trebuie, să-ți facă mai mult rău? O, da, ca ciupercile sau ca medicamentele, care nu sunt chiar fix pentru ceea ce avem nevoie. Ce nu știe femeia despre cum funcționează ea ca întreg? Nimic. Nu. A fost așa de greu, a fost așa, cum adică? Adică femeia este educată total pe dos decât ar fi nevoie să fie educată. Este învățată să funcționeze și să creadă despre ea total altceva decât ar trebui. Și toate lucrurile astea o fac să îi crească presiunea, să îi crească... Femeile cresc încă de mici copile cu marea bubă că sunt inferioare băieților. Și atunci, automat, da, bineînțeles, dacă ne uităm... Da, ok, sunt de acord cu tine, acum i-am rulat și eu în cap și sunt de acord cu tine. Pentru că întotdeauna când se năștea o fată, nu era chiar atât de fericit tatăl. Dacă se năștea un băiat, mergea neamul mai departe. Ei, ideea este că ele n-au cum să știe, pentru că n-au de unde să știe. Nu s-a dorit să știe. Cumva s-a mers din generație în generație să punem în umbră femininul. Să poată să fie docil, să poată să fie folosibil, dar nu să poată să-și manifeste puterea proprie. Și holistic, privirea asta holistică, nici măcar, pentru că acum, da, suntem de câțiva ani, eu profesând de 13, pot să văd diferența asta, cum era în momentul în care eu am început și dacă veneau persoanele, femeile la terapie sau spuneau că merg la terapie, erau întrebate, dar ai probleme? Adică ești nebună? Cumva numai oamenii cu probleme sau cu dezechilibre merg la terapie, pentru că restul își rezolvă singuri problemele sau nu le au. Ei, ideea este că acum s-a schimbat, dar nu atât de mult încât practic să se poată vedea, cum să zic, 1 cu 1 fac 2, adică lucrurile să fie împreună. Acum mergi doar la terapie, te ocupi de partea psihică și rupi restul. Niciodată protocolul clasic de psihoterapie nu include partea de stil de viață, nutriție, cumva tot restul, eventual menirea ta sau dorințe mai profunde. Cumva este așa, îs pe bucăți lucrurile făcute. Și atunci automat că n-au de unde să știe despre ele ca și întreg. În câteva cuvinte, ce înseamnă viziune holistică? Trup, minte, suflet. Mulțumesc. De ce vindecarea fragmentată
nu aduce rezultate reale. Păi hai să ne gândim la un Lego. Da, Dacă nu le pui împreună și le lași așa separate, are vreun sens e imaginea? frumoasă. Așa? Împrăștiate? Depinde cât de artist N-avem ești. cum. Nu e funcțional, clar. Nu e funcțional, automat. N-avem cum să facem lucrurile, adică, știi cum, Mădălin, ca și în medicină. Capul are treabă cu picioarele și picioarele au treabă cu stomacul, stomacul are treabă cu inima. Adică, degeaba mă apuc eu să fac, dăm un exemplu concret, să fac yoga, nu știu ce să fac cu yoga, când eu de fapt aș avea nevoie să scap de niște tipare, ce povesteam noi în episodul trecut, gândul care îmi dă emoția și care îmi dă o anumită stare. Yoga nu o să mă scoată, pot să stau eu în poziția aia cât doresc. Și atunci, practic, trebuie să știu pentru ce funcționează yoga și la ce mă ajută, pentru ce funcționează, nu știu, orice altceva. Știi, așa câteodată simt așa nevoia că trebuie să mă vindec sau că, nu știu, că trebuie să schimb lucruri, da? Mă uit așa și nu știu de unde să încep, de unde să le iau. Nu înțeleg. Denisa, apropo de yoga și orice alt mijloc, el poate fi folosit ca în început, ca orice alt mijloc. Cât de important este să înțeleagă femeile că e nevoie să cuprindă mult mai mult decât o simplă metodă. Păi hai să spun, nu știu dacă mult mai mult decât o simplă metodă, pentru că asta de regulă pune presiune. Ceea ce este nevoie să înțeleagă ce și la ce folosește și apoi să prioritizeze, să cuprindă mult mai mult. Asta însemna, pentru că multe femei spun, dar eu n-am timp, mai ales sunt mamele singure. Nu pot să fac și aia, și aia, și aia, pentru că nu am când să le fac pe toate. Ideea este că noi, să putem să facem lucrurile cap-coadă, noi trebuie să avem o structură. Nu le facem pe toată odată. Poate că n-ai nevoie de yoga acum. Sau poate că da, ai nevoie pentru că... E doar un exemplu ăsta cu yoga. Da, automat. Păi și înțelegem. eu tot ca un exemplu îl dau. Ideea este că fără cineva în spate care să poată să-ți spună ce-i cu tine, ce-i de făcut, să putem să prioritizăm împreună și apoi să facem un plan de acțiune, nu prea se poate face, cum să zic, să fie și funcțional, să fie și rapid și cu rezultate. Denisa, ceea ce spui tu că e necesar să existe un ghid în spate care să mențină și să măsoare ce se întâmplă cu persoana respectivă, eu vin acum și îți expun o presiune a societății cu o voce clară care spune așa: tu n-ai nevoie de nimeni, tu ai în tine absolut totul, tu te vei descurca, n-ai nevoie de nimeni. Da, așa este. Avem în noi absolut totul și ne vom descurca. Ideea este că este ca și cum am fi într-o mașină super dotată, ultimul tip, dar eu nu știu pe ce buton să apăs. Ea ar putea, nu știu, să zboare dacă vreau. Ah, ok. Știi? Dar care-i butonul? Eu poate nu știu să apăs pe start. Nu știu cu ce să încep, nu știu unde să mă duc. Dacă am început, de ce am început cu asta și ce se întâmplă ulterior? Mă uit de foarte multe ori pentru că experiența m-a ajutat să pot să văd. Femeile au aceeași, cum să zic, evoluție, deși povestea e diferită. Și evoluție mă refer așa, etapizată. Mai mult sau mai puțin cam același lucru se întâmplă, deși povestea din spate care rulează este alta. Emoțiile lor sunt altele pentru că ele sunt unice. Ei, și în momentul în care lucrez cu femei și le spun, uite-te, vezi că dacă, nu știu, începe o nouă relație după ce tu de-abia ce ai terminat ultima relație, vezi că toată suferința neprocesată, că n-ai avut când să o procesezi, că tu tocmai ce te-ai despărțit, o să o aduci cu tine în relația următoare, bineînțeles că tu poți numai să spui lucrul respectiv, nu ai cum să și intervii și nici n-ar fi normal să intervii, dai omului voie să poată să-și facă experiența și în proporție de 90 ceva la sută spune, da, nu numai că ai avut dreptate, așa este și m-a ajutat când am ajuns în situația aia să conștientizez că mi-ai spus XYZ. Deci avem nevoie de fapt de a putea, ca așa cum noi în primii ani de viață primim acea educație, n-ai voie să pui mâna pe aragazul fierbinte că te vei arde, nu este bine să faci X, habar n-am, nu știu, să cobori scările alergând, vei cădea. Același lucru cumva avem nevoie și pe partea asta mental-emoțională, avem nevoie să putem să fim luați de mână.
luate de mână. Știi? La modul ăsta mă refer. Femeile au nevoie de această susținere. De ce? Pentru că ele sunt atât de complexe, au emoții atât de intense și nu se lucrează, deși o să povestim despre lucrul tematic, nu lucrăm o temă odată, lucrăm în paralel temele, dar au nevoie să poată să înțeleagă imaginea de ansamblu. Vă doresc să fiți luate de mână, așa cum vă doriți, ca să nu fiu în contradictoriu cu voi. Ai spus un lucru, că o femeie care intră într-o altă relație și nu a procesat emoția negativă din relația trecută, o va duce după sine în relația respectivă și se vor întâmpla anumite lucruri. Dar uite, la nivel declarativ există o vorbă, că în relații te pierzi sau suferi sau te strici și în următoarea relație sau în alte relații te vindeci. Dacă nu știi vorba asta, ți-o spun eu, este una existentă și vreau să știu care este părerea ta reală. Două lucruri aș spune. Da, este vorba asta, părerea mea este că e prost înțeleasă. Mai era și vorba care spune că cui pe cui se scoate. Mai bună. Și acolo marea majoritatea oamenilor acționează așa. Este total adevărat că în relații, nu că te strici, în relații ți se activează anumite lucruri, pentru că relația primordială de unde noi am învățat e relația părinte-copil. Și noi, modul în care am fost iubiți de părinți sau n-am fost iubiți, asta automat aducem în relații. Și așa este. Ideea este că cu cât știm mai mult, cu atât putem să facem mai bine. Adică, într-o relație ți s-a apăsat butonul respectiv și atunci automat a ieșit la suprafață durerea respectivă. Dar asta nu înseamnă că tu trebuie să accelerezi și să urgentezi, pentru că orice lucru nenatural, asta este el vine ca un răspuns la traumă. Adică, ce vreau să spun? Da, în următoarea sau în următoarele relații te vei vindeca, dar asta nu înseamnă că trebuie să o faci imediat. Și trebuie să simți o presiune de a intra într-o următoare relație. Când o simți, înseamnă că este un răspuns la traumă, adică o frică de singurătate sau o ceva ce te face să vrei mai rapid. De ce? Că nu poți să stai cu intensitatea aceea emoțională și vrei să scapi de ea. Îmi dau seama că timpul alături de tine zboară, îți mulțumesc. Asta înseamnă că mă prinde foarte mult informația pe care o lași aici și încă o dată îți mulțumesc. Ce zici să trecem la subcapitolul 2, în care vorbim despre cum să ne vindecăm fără să ne împrăștiem, așa cum îți place ție să spui. Iar prima întrebare este: de ce femeia sare de la o metodă la alta fără să obțină rezultate stabile? Exact ce spuneam la început, din disperare, ulterior din curiozitate, din a păstra acest ritm impus de societate că trebuie de toate. Și da, am aflat acum că pot să mă vindec de X, nu știu, să-mi vindec relația. Dar ce fain ar fi acum să arăt și cu 10 kg mai puțin. Și atunci hai să mă apuc și de a lucra pe tema respectivă. Și eu așa am descoperit, adică experiența m-a învățat că cea mai sănătoasă metodă este aceasta de lucru tematic. Adică Specific. Specific, dar tematic. Adică ce înseamnă tematic? Înseamnă dacă eu în momentul ăsta am un diagnostic, eu nu mă apuc acum să slăbesc, mă ocup de diagnosticul respectiv. Da, vreau să și slăbesc, vreau să-mi găsesc și un iubit, vreau să câștig și mai bine, vreau să fac și un copil. Faci? Deci mai zi-mi o dată ce vrei să faci. Păi fac ceea ce e cel mai urgent. urgent. Zi-mi o dată, ai zis că vrei să slăbești, vrei să faci un copil, un iubit, un cățel, o casă, o mașină, toate cele. Și cum le iei? Care e ordinea? Prioritizezi. Nu poți să spui exact, nu pot să-ți spun ție care să fie ordinea. Tu trebuie să-ți stabilești. Păi cum? Ceea ce este important, dar este și urgent. Și atunci, practic, noi punem niște baze. În momentul în care o să vadă femeile în episodul în care o să vorbim despre fundamentele noastre ca femei, acolo o să explicăm mai mult, când vorbim despre masculinul și femininul interior, ideea este că noi nu putem să le facem pe toate odată. Dacă începem să lucrăm și pentru bani, păi vreau să și slăbesc, păi vreau și relație și ar fi bine să îmi schimb și jobul,
Apare epuizarea. Energie. Dar numai că apare epuizarea, imaginează ca o găleată plină cu apă. Păi dacă eu o văz la 10 flori, automat cantitatea o să fie mai mică și poate nu e suficient și se vor usca poate toate. Dacă mă voi focusa numai pe una, două, pe alea sigur le voi salva. Le rezolv pe alea, le-am lăsat pe astea, am luat roadele, mă duc la următoarele. Și atunci vine partea de prioritizare și fiecare femeie în parte automat își găsește sau își face partea asta de prioritizare. Dar uite, se spune că în momentul în care rezolvi un lucru, de la sine se vor rezolva și multe altele. Da, și nu, depinde dacă temele respective au legătură între ele. Am înțeles. Auzi, știi, uneori așa încep să mă zic gata, mă vindec. Și după aia încep, bine, mă duc și după o perioadă așa nu mai știu ce să fac. Mă pierd pe drum. Care sunt motivele pentru care ele se pierd pe drum? Doar pentru că încep să investească din disperare în cât mai multe, să verse acea apă în cât mai multe flori, sau mai sunt și alte lucruri? Lipsa de structură și faptul că nu au o susținere, faptul că nu le ține cineva de mână, faptul că nu știu. Deci e ca și cum mergi într-o pădure în care n-ai mai fost niciodată, dar te gândești tu așa să mergi legat la ochi. Oare și să ajungi, nu știu, la o anumită destinație. Oare crezi că poți să ajungi acolo? Sunt convins că nu, dar... Am zis bine? Da. Bun. Sau poate tu ca bărbat, poate ai mai mari șanse. Bun, eu vreau să mai aflu un lucru. Dacă ele au nevoie de structură, din punctul meu de vedere, structura necesită mult rațional. Și cum poate cineva care se manifestă emoțional mult superior sau mult mai... nu știu, pregnant. Exact. Cantitativ, mai mult. Cum poate să aibă încredere într-un rațional când... Păi nu are, că nu-l folosește pe al ei. Bun, și cum are încredere în raționalul tău de structură? Că trebuie să facă un pact, trebuie să existe un contract. Automat se face un transfer de încredere. Ideea este că în permanență este necesar să se expună și asta se face împreună de regulă. Se face un plan. Este ca și cum, ca un diagnostic, să o luăm așa, anamneza, pur și simplu. Femeia când a venit vine că are o problemă. Nu vine nimeni. Personal, la mine n-a venit nimeni să-mi spună de-abia am așteptat să te cunosc, să spun cât de fericită sunt. Hai să bem o cafea, că exact, e bine rău cu mine. Exact. Ei, și atunci, în momentul în care vine și expune, de regulă, la mine, spre exemplu, în momentul în care mă întâlnesc, am un prim contact cu o femeie, pur și simplu, bineînțeles, las femeia să spună de ce a venit și la ce pot să fiu utilă. Și în momentul... zice, e ușor așa, zi-mi tu de ce am venit? Nu. Nu, pentru că femeile oricum au nevoie de scaze, nu le mai oprești. Ok. Da. Și atunci, practic, după ce spune, eu traduc ce a spus ea. Adică îmi spune, am probleme cu soțul, am o boală, nu-mi găsesc menirea, nici cum nu mă înțeleg la serviciu cu colegii. Fel de fel, fiecare cu ce se confruntă. Și apoi încep să-i spun. Ai probleme cu soțul, bine, după ce aflu cât mai multe lucruri, ai probleme cu soțul pentru că, uite-te, faptul că tu ai tiparul X, s-a întâmplat Y, din ceea ce ea deja mi-a expus, asta a format respectiva reacție. Asta vine de aici, asta vine de aici, asta vine de aici, află, este ca și cum e un moment de aha și ulterior începem de regulă întreb, ok, și tu ce dorești? Adică astea sunt ingredientele pe care le avem pentru salată. Ce gust ai vrea să aibă salata? Sau cum salată metaforic. Cu ce ți-ai dori să începi? Și atunci efectiv se face un plan. Și planul odată făcut, automat este urmat, dar niciodată nu este impus. Noi în permanență, pentru că femeile sunt unice, întotdeauna este nevoie de a personaliza. Și e ca și cum pornești cu un plan, nu sunt pași fixi, că nu este ca la, nu știu, s-a stricat mașina de spălat, ai schimbat piulița X cu nici altă acolo piuliță. Nu cred că e.
Și acolo s-ar putea să Posibil. mai fie o garnitură, Posibil. s-ar putea să fie și altceva. Ei, cu atât mai mult, adaptăm în permanență, dar nu uităm de unde am pornit, adică nu ne împrăștiem. Am spus că lucrăm pe a slăbi 10 kg și ne apucăm că lucrăm că tu de fapt în copilărie ți-ai dorit să cânți și sau să devii nu știu ce și de fapt tu acum ai devenit doctor. Dar tematica asta pe care eu o traduc specificitate, când cineva își dorește specific să obțină un lucru, dar el vine cu o propunere generală, eu vin la tine și îți spun, Denisa, hai să lucrăm tematic. Bun, Mădălin, Nu o să ce-ți vină dorești? nimeni să spună asta spun eu, că nu avem cum să le facem pe Ok, toate îmi spui și tu. prioritizăm. Îmi spui tu. Și eu îți spun, eu îmi doresc să fiu fericită. Ok, definim. Pentru că în momentul în care sunt aceste generalități sau așa o chestie abstractă, pentru mine fericirea înseamnă ceva, pentru tine înseamnă cu siguranță altceva. Și atunci, practic, este necesar ca femeia respectivă să înțeleagă și să spun un secret. Nu știe ce vrea. Femeia știe ce nu vrea. De-aia ți-am Nu mai spus. vreau să fiu înșelată, nu mai vreau să fiu bătută sau să fiu singură sau să cresc copilul singură, să fiu tratată rău la serviciu. Și când o întreb ce vrei? Și atunci este o mare pauză. Mai sunt în 2025, acum, da? Că urmează 2026, mai sunt în 2025 femei bătute? Da, sunt femei agresate. Eu personal, sau cel puțin nu am întâlnit, dar există. Poate că nu sunt bătute cu palma, sunt bătute cu vorba. Asta, deci agresiune verbală și emoțională, foarte multă încă. Bine, nu este numai unilateral. Nici n-am spus asta. Da, există. Deci agresivitatea se manifestă destul de mult în cupluri. Le-am promis doamnelor că le oferim o variantă pe care tu o practici de peste 13 ani și a avut rezultate. Ne poți povesti un pic despre ea? Despre toată varianta sau ce? Nu, un pic, cât vrei tu, despre varianta pe care tu o practici în vindecarea aceasta, prin vindecarea asta tematică. Da, o să expun prin... Câteva... O să expun spunând la modul ăsta, după ăștia 13 ani, bine, eu deja din 2018 am pornit respectivul proiect, efectiv am văzut o structură ca un schelet pe care femeile, pe măsură ce fac pașii respectiv, încep să-și restructureze, adică să renască, să-și restructureze identitatea. Femeile, de oriunde ar veni să lucreze, au nevoie să facă pașii respectivi, adică să poată să așeze partea de copilărie, ulterior să așeze. Partea de copilărie ne învață două lucruri mari și late, adică sunt cele două roluri pe care părinții le joacă. Mama ne învață iubirea, tatăl ne învață partea de respect, ne dă protecția și automat încrederea în noi. Ulterior, în adolescență, noi ne formăm modalitatea în care noi interacționăm cu ceilalți și apoi ne descoperim partea de tipologie feminină pe care o folosim pentru a ne descoperi cum funcționăm mental, sexual, cum funcționează pentru noi partea de abundență și legătura cu divinul. Este o modalitate prin care luăm toate ariile vieții, le punem sub lupă și începem să le așezăm. Asta ofer eu femeii. E scheletul ăsta pe care construim și ajustăm personalizat. Niciodată, deși este o structură clară, niciodată ce primește o femeie cu ce primește altă femeie făcând această structură nu este identic, pentru că n-ar avea cum. Pentru că în permanență mergem pe această parte personalizată. Spre exemplu, în atelierele pe care noi urmează să le începem, femeile pleacă de acolo, după participarea la atelier, cu hărți personalizate. Adică nu rămân doar cu ceea ce s-a întâmplat, deși doar experiența respectivă de foarte multe ori face o mare diferență, dar adevărul adevărat este că dacă nu faci în continuare ceva, este ca un foc de paie care se stinge. Dar faptul că tu ai o direcție prin hărțile pe care le primești, automat îți arată, te împinge cumva să faci următorii pași, ca să ajungi să faci structura de care spuneam eu, adică practic să-ți resetezi identitatea. Dar cum ajută validarea experiențelor altor femei în proces? Foarte mult. Foarte mult, pentru că femeia este făcută
să se conecteze, are nevoie de conectare mai mare decât o au bărbații. Și femeile, inclusiv științific, s-a demonstrat prin studii că femeile au nevoie, acum nu mai știu exact, parcă la 3 săptămâni spuneau ei, măcar o dată la 3 săptămâni să întâlnească cu grupul de femei. Femeile se identifică și în momentul în care eu aud o altă femeie vorbind despre ceva, trigăruiește, apasă ceva și în mine. Și atunci automat, poate că nici măcar nu realizam că am problema aia până când am auzit-o pe ea. La voi n-aveți acest lucru atât de dezvoltat cât este la noi. Bun. Uneori simt așa că fac un pas înainte și apoi mă împotmolesc și nu mai știu ce să fac. Vorbind un pic despre ordinea nu se alege aleatoriu, cum se manifestă rezistența când ordinea este greșită? Rezistența în permanență există. De asta spun că în momentul în care, și ar fi bine de menționat aici, subconștientul recunoaște doar lucrurile cu care este obișnuit. Nu contează că ele sunt bune sau nu, sunt mai puțin benefice nouă. Dar doar ceea ce recunoaște, aia acceptă. Rezistența în permanență este. Știi cum scade rezistența? În momentul în care se face o imagine. Îți dau un exemplu din viața mea de mamă. La 7 ani, copilul meu a avut prima problemă stomatologică. I-a apărut o carie. Ba nu i-a apărut o carie, trebuia să-i sigilăm dinții. Că eu ieșeau molarii de 6 ani, 7 ani și trebuiau sigilați ca să nu se carieze. Și a fost prima dată când stomatologul mi-a spus că este necesar să-i facă injecția respectivă de, cum se numește, de anestezie, așa. Dar eu n-am știut ce înseamnă, pentru că n-am mai avut până atunci această experiență. Și am mers cu ea să-i facă testul. Testul însemna să-i dea cu ceva substanțe și să scrijelească un pic acolo. Copilul neștiind lucrul ăsta, Mădălin a făcut, deși am un copil absolut minunat, care nu mai e un copil acum, e o domnișoară frumoasă de 20 de ani, a făcut foarte, foarte urât, pentru că neștiind eu n-am putut să-i fac povestea. Femeile au nevoie ca la copii și toată lumea de fapt are nevoie de această poveste ca mintea să nu opună rezistență. Adică să-i spun, mama, vom merge acolo, o să vină o doamnă, o să-ți ridice mâneca, o să-ți dea cu niște substanțe, o să-ți dea cu ceva, nu doare sau doare. S-ar putea să te doară de la 1 la 10, 3 și în momentul ăla copilul se liniștește. Femeile au nevoie de acest parcurs. O să începi procesul, o să iasă emoții, o să doară, o să simți că ți-e mai bine, după aia o să simți o recidivă. Ai senzația că te învârți în cerc, după aia iar mai faci niște pași, se mai descarcă ceva, apoi apare un test. S-ar putea să pici testul respectiv, să reacționezi cum reacționai până atunci, sau din contră să nu mai reacționezi, să vezi că e vindecată tema respectivă și putem trece la următoarea temă. Și în momentul respectiv rezistența se diminuează, adică ai nevoie de un ghid. Bun. Am înțeles utilitatea poveștii, sunt de acord cu tine. Referitor la această recidivă, vine o doamnă care are nevoie de o poveste, dar ea îți spune așa: fac un pas înainte și imediat simt că mă împotmolesc, ca și cum ceva mă ține pe loc. Spune-mi povestea pentru ea. Depinde că pot să fie mai multe povești. De regulă, în momentul în care ne uităm exact, pentru că aici într-adevăr e nevoie să vedem specific situația, pot fi mai multe lucruri. De regulă, în momentul în care acea împotmolire înseamnă că mai apar alte lucruri, e de bine. Da, efect paradoxal, e de bine. Adică ce înseamnă că e de bine? Înseamnă că tu ești pe drumul cel bun, deschizi niște căi, cutia Pandorei. Altfel spus, este ca și cum subconștientul în momentul în care vede că poate să elibereze din surplusul pe care îl are, zice, se poate, perfect, păi mai am și asta și scoate, metaforic la interval, următorul lucru și următorul lucru și următorul lucru. Deci faptul că tu poți să eliberezi pas după pas, pentru că ceea ce este necesar să știe, doamnele, este faptul că e vorba de un proces. Nu este așa odată și gata. Și atunci ele au nevoie să își dozeze așteptările și să știe că o perioadă e de muncă. Și atunci, automat, în perioada respectivă va fi o perioadă mai solicitantă. Și ți asumi.
Unul dintre atributele omului matur este această parte de a-mi asuma să trec prin. Sunt persoane, sunt doamne care au început procesul și văd că încep să vină lucruri noi și ajung să concluzioneze, băi, nu mai bine îmi vedeam eu de treaba mea? Majoritatea. Pentru că, stai puțin, dacă tot vin, domnule, dar la ce o să mă aștept că o să vină? Nu, e mai rău de atât. Mulțumesc! E mai rău de atât. De regulă, am acum pe cineva spune, da, oare o să mai termin o dată? Dar eu nu mai ajung în viața asta să mă reglez emoțional. Cu siguranță nu o să reușesc să, habar n-am fiecare ce obiectiv are, să ajung vreodată să. Pentru că sunt mult prea multe. Și este firesc în prima parte, pentru marea majoritate aceasta este senzația și este firească, pentru că de fapt nu ai acele baze. Când o să discutăm la episodul despre masculinul și femininul interior, nu ai bazele respective, adică tu ești la nivel de copil, te simți copleșit de tot tăvălugul ăsta care se desfășoară. Și atunci, efectiv, este ca și cum nu mai ai resursele respective și este o foarte, foarte mare îndoială de sine. Și de asta revin și repet ceea ce am spus mai devreme. E nevoie ca cineva să-ți fie așa, vocea ta de pe umăr să-ți vină să-ți spună în avans, să-ți facă povestea. Pentru că automat, existând mentalul de copil, este necesar să știi cât de cât la ce să te aștepți. Oricât de rău ar fi, povesteam noi în episodul trecut, răul cunoscut e mai puțin rău decât răul necunoscut. Da, așa este. Pentru că ne apropiem de final, aș vrea să le spui oamenilor, femeilor, de ce, chiar dacă noi repetăm această informație, de ce este insuficientă informația dacă nu este pusă în aplicare și cum putem face totuși să venim cu acea poveste într-un plan real dincolo de ecran. Ceea ce s-a dovedit în practică este faptul că doar să cunoaștem la nivel mental și acum marea majoritate, adică ce facem noi acum, ajută mentalul. Dar dacă rămânem doar la nivel mental, asta ajută un 20-30%. La un moment dat o să ajungă atât de mare presiunea încât acest ajutor nu mai e ajutor pentru că este de fapt ca un blestem. Știu că mi se întâmplă așa, măi, și tot mi se întâmplă și nebunesc că nu știu ce să fac să ies de aici. Ei, dragilor, dragi femei, acțiunea este soluția. Noi o să venim înspre voi cu partea de ateliere experiențiale în care puteți tot ce aflați să puteți pe o structură dată. Da, eu sunt omul structurii și sunt omul care dorește lucrurile făcute foarte temeinic, pentru că asta am văzut clar că este formula rezultatelor în ultimii 13 ani. Și făcând acești pași, adică experimentând, ieșiți din mental, atenție mare, repet și o să mă mai auziți repetând, mentalul este partea masculină și intrați în experiențial, adică în simțire, care este partea feminină, adică poate fi un prim pas înspre o nouă identitate, mai aproape de cine sunteți de fapt cu adevărat. Și totuși există un moment în care femeia înțelege de ce toate drumurile ei s-au rupt, iar acel moment, așa cum am stabilit, îl vom dezvălui în episodul 3, când ajungem la adevărata sursă a reacțiilor ei emoționale. Emoțiile sunt un tărâm total feminin, sau mai bine spus, este un câmp minat. Te miri când mai bubuie câte o emoție sau câte o bombă emoțională. Da, nu ratați episodul următor, pentru că acolo vom pătrunde profund în acest tărâm. Super! Îți mulțumesc că am dus la bun sfârșit episodul 2 și abia aștept să ne vedem pe 4 ianuarie cu episodul 3, unde vorbim despre emoțiile, prieten sau dușman al femeii. Să ne vedem cu bine! Să ne vedem cu bine, îți doresc succes la retreat-ul pe care îl faci în Bosnia. Mulțumesc, da, Bosnia în Visoko. Îți doresc mult succes, să vii de acolo cu multă energie bună.
Dragilor, doamnelor, de anul nou, de Revelion, eu vă doresc doar să fiți. Eu sunt Mădălin Dumitru și alături de Denisa Florea am prezentat episodul 2 din această emisiune numită Renașterea Femeii. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Pe curând!